primul termen am făcut cer de recuzare, am cerut de recuzare în complet. Dovada le face că nu este semnătura legală. Sunt depuse semnăturile. Nu. Am depus acolo, deci nu înseamnă că își fac confirm. Fac confirm și juristul de aici, de fapt. Rog observați, tot în recursul formulat de IPJ Galați, că în preambulul acțiunii de recurs, șeful inspectoratului, în temeiul articolul 14, alineatul 5, lege 554, formulează recurs, iar în finalul recursului IPJ Galați stipulează în drept ne întemeiem acțiunea pe prevederile articolul 14, alineatul 5 din lege 554. Ori, articolul 14 din lege 554 conține nu, am atenționat ca să fiți atenți, că era semnat într-o discuție și vorbeam un lucru foarte important. Și de avem condițiile generalului, n-a recomandat la serviciile dumneavoastră de avocat, trebuie să faci un campă și să iau să stai din bancă, da, să l-a putut să... a devenit de curând magistrat. Dar de vreo și-a angajat avocat, trebuie să avocat da. Dați mie într-un minut, îmi expun și el și îmi care și... Da. Am delegat de asistență. Da, asta să facem invers. nu, eu vorbesc, da. Atunci eu vorbesc. Nu, eu sper că nu ai vreo legătură cerere de recuzare cu ceea ce se întâmplă azi. Nu renunț, domnul avocat are voie să mă ascult aici. Domnul avocat are cuvântul atunci. Poftiți, domnul avocat, și vă rog să vă disciplinați clientul. Dacă nu, amânăm cauza și constatăm. Doamna președinte, renunț la serviciile domnului avocat. Dacă constatați că renunță la serviciile domnului avocat, să știți că m-a ascultat. M-a ascultat și nu și. Da, poftiți, vă rog. Deci nu invocă ca bază legală alineatul 5 al articolului 14, ori articolul 14 are doar 4 alineate și nu înțeleg acțiunea de invoca ca bază legală în mod repetat în lege ce nu există. În susținerea recursului IPJ Galați arată, având în vedere articolul 14 alineatul 1 din lege 554 privind contenciosul administrativ, instanța nu a motivat nici în constă cazul bine justificat și nici care ar fi paguba inerentă pe care ar superior pentru. Ori în analiza textului articolul 14 din lege 554 din 2004 se observă clar că nu este prevăzută obligația pentru judecători de a motiva inspectoratul de poliție al judecătorului în ce context cazul bine justificat și paguba inerentă, aspecte lăsate de legiuitor liberă aplicare a judecătorului. La aliniatul 1, de la 2 apel a recursului IPJ Galați, afirmă denunțios că prin comportamentul meu că am sesizat pe numărul unic pentru apeluri de urgență că sunt sequestrate, am pus în pericol activitățile care se desfășoară în cadrul biroului. Ori în baza sesizării, la numărul 112, precum că nu lipsit de libertate în sediul poliției, subcomisarul Taru, care se afla în influența voluntărilor arabice, trebuiau demate cercetări sub aspectul săvârșirii infracțiunii de lipsire de libertate, trebuia ca subcomisarul să fie spus testului alcotest în baza sesizării sustematului, aspecte ce nu s-au conjurat,